frunză verde măgeran, auzi un boieran, că bine ar fi, Doamne cioban, că mă brânză și tocan. Iar ciobanul ce îi spune? Ia să mergi cu mine la vale, prin băltoace, prin năroaie, până ajungi la moșie, numai Dumnezeu te știe. Ce crezi că acolo șezi mănânci? Ferească-te Dumnezeu de odihnă, frate meu. Pleci noaptea cu oile în porneală, nu-ți vine la socoteală, porumbiștile spline cu humă, îți vine să înjuri de mumă. Mai ai parte cu măgarul, că-ți împars cu el amarul. Apoi când ori începe oile să fete, atunci să te ții băiete. Face câte o mioară, câte un miel și nu are grijă de el. Tu ca orice slugă să dai mielul să sugă. Apoi când o veni luna lui mai, atunci ar mai fi ceva de trai.